Bine v-am găsit la Youth Community Power of Now. Vineri, pe 11 aprilie de la ora 16, la Universitatea Română-Americană din București, se întâmplă cel mai important eveniment cu speaker pentru tineri. Ediția trecută de la Brașov a adunat 10 speaker și 400 de tineri. Noi suntem gazdele voastre Mede și Frai, iar astăzi avem alături de noi pe Ștefania Nae, o tânără cunoscută mai ales în mediul online pentru promovarea evenimentelor și inițiativele culturale din Brașov și pentru implicarea ei în activitățile ONG-urilor. Ștefania, ce ne poți spune despre tine? Bună, mulțumesc foarte mult de invitație, sunt foarte fericită să mă aflu aici. Cum bine știți, eu sunt Ștefania, mă ocup cu social media, sunt și studentă și îmi place foarte mult să mă implic în evenimente, în acțiuni caritabile și în orice ține de lucruri legate de tineri și dezvoltare personală. Dacă ne-am întoarce puțin în copilăria ta sau în adolescența ta, de ce ar fi mândră Ștefania de la vremea aia față de Ștefania din prezent? O să încep prin a zice că ce-mi doream când eram mică cu ce sunt eu astăzi nu prea se pupă. Am vrut multe meserii. Cred că Ștefania mică ar fi mândră de faptul că economisesc și am putut să împart chestia asta și în online și că trăiesc viața așa cum vreau eu, fără restricții, fără să mă intereseze de ce zic cei din jur. Cred că de asta ar fi mândră. Din visurile pe care le avea Ștefania mică, ai îndeplinit vreunul? Nu cred că neapărat, pentru că nu mi-amintesc. Tot ce mi-amintesc despre Ștefania mică era că își dorea să fie polițistă, după avocat, profesoară, învățătoare, tot ce era, dar pot să spun că am îndeplinit faptul că fac în moment ceea ce îmi place și că mereu îmi schimb locurile, adică nu rămân într-un mediu care nu este prielnic pentru mine și cum Ștefania mică și-a schimbat pe parcursul anilor mereu meseriile pe care și le dorea și tot ce își dorea legat de absolut orice subiect, pot să zic că ar fi mândră că și acum pot să-mi schimb foarte ușor lucrurile. Fiecare tânăr are ceva special, ceva aparte. Pe tine ce te face unic? Faptul că învăț din greșelile celorlalți. Adică dacă cineva îmi povestește că a greșit ceva, eu iau lucrul acela și nu-l mai repet. Eu zic că este un lucru foarte bun, mă ajută în multe. Ne dai și un exemplu? Bun. O să dau un exemplu foarte bun. În mediul online, cu asta mă ocup, am învățat că trebuie să-mi asum foarte bine lucrurile pe care le spun din greșelile celorlalți care nu-și asumă ceea ce cred ei și vin în online și nu sunt sinceri și am învățat chestia asta, că este greșit să nu fim pe online cine suntem în viața reală și să ne spunem părerile fără să gândim în profunzime dacă acelea chiar sunt părerile noastre. Și poate secretul ca să ajungi cunoscut în online e să fii sincer. Și autentic, da, întotdeauna. Care crezi că a fost sfatul sau greșeala pe care tu ai auzit-o și în momentul ăla ai început să schimbi ceva în viață? Sfatul care, să zic așa, că mi-a schimbat viața a fost că să fii vulnerabil înseamnă să fii puternic și eu în prezent sunt vulnerabilă cu voi că mi exprim părerile și am venit aici. Deși nouă ni se pare un lucru foarte simplu, este foarte valoros și este o chestie foarte inconfortabilă, să zicem, să ieși din zona de confort, însă atunci când reușești și vii cu bune și cu rele aici și te prezinți, ești vulnerabil și practic faci un lucru bun care te ajută pe tine. Din punctul tău de vedere, cum se dezvoltă cel mai bine tinerii? Tinerii se dezvoltă cel mai bine atunci când merg la activități. O să vă dau exemplul meu. Eu când am început să merg la activități, la mine în orașul Nehoiu, câte au fost mici și simple, am început să mă dezvolt foarte mult. Adică eram o persoană timidă și nu vorbeam absolut deloc și acum pot să vorbesc. Bine, am învățat multe alte chestii, dar cel mai bine te dezvolți când te implici în activități, mergi la voluntariate, citești cărți. Care este cea mai faină activitate care ai făcut-o la început de apucă? O să zic cea mai faină pe care am făcut-o la început, cred că să merg cu cadouri la copiii nevoiași și pot să zic că a fost cea mai faină pentru că am mers și cu un Moș Crăciun care arăta Moș Crăciun și am mers
acolo și am și vorbit cu ei, nu doar am dus cadouri. Dacă stau să mă gândesc, cred că prima dată când am început să zic vreau și eu să fac ceva, a fost în momentul când am descoperit că îmi place să lucrez pe producție, pe video, pe tot și am fost la un workshop legat de dezvoltare personală, cum să te apuzi ceea ce îți dorești și am zis nu pot să stau degeaba, vreau să fac ceva și de atunci am făcut un click și am început să zic ok, eu continui pe ramura asta. Poate nu cea mai faină, dar cea care mi-a dat impulsul de hai să fac, hai să mă implic, hai să ajut în comunitățile care mă interesează a fost super la început când m-am apucat de voluntariat în clasa a 9-a și eram voluntar la Alianța Franceză și împărțeam cliente pe stradă pentru festivalul de film francez și mă simțeam atât de importantă și specială că vorbesc cu lumea de pe stradă și le zic uite, e cultură în orașul ăsta. Eram micuță un pic și poate influențabilă ușor, dar se simțea foarte mult la vremea aia. Cred că cel mai important la activitățile acestea de voluntariat este că te simți tu bine. Ideea e să te simți și bine, dar... Și să faci și bine. Da, să te și implici după. Uite, de exemplu, eu cred că sunt foarte importante și activitățile astea recreative, dar care totuși au un sens al comunității, cumva, pentru că eu pe Ștefania o știu dintr-un club de artă, o întâlnire de tineri, unde se desena, se picta, se colora în natură, foarte frumos și eu cred că și la activități de genul un tânăr se dezvoltă, învață niște lucruri noi, cunoaște multe persoane. Uite, care a fost arta care ți-a plăcut cel mai mult? Pot spune că cititul m-a ajutat foarte mult să mă dezvolt. Am citit și o bună perioadă de timp numai cărți de dezvoltare personală până ajunsesem să știu cam ce spun cărțile învățate. Da, și trebuia să fac practică. Și când după ce am mers la mai multe activități a fost mai ok, dar prima parte a fost cu cititul, care m-a dezvoltat. Și cred că pe toți ne dezvoltă. Da. Cum te-ai implicat în propria ta comunitate? O să încep cu o mică povestioară de cum m-am apucat să fac voluntariat și să mă implic în comunitatea mea. O să vorbim despre orașul Nehoiu, un oraș micuț din Buzău și știu că o profesoară de engleză a mers cu noi, cu mine și sora mea, la o parte a primăriei ca să vorbim, să facem o ecologizare. Și de atunci totul a venit natural și am început să mă implic cu prima dată o ecologizare, după care am început să facem mici ateliere pentru copii, dar nu vă gândiți la un nivel mare, în zona mea încă se continuă. După am făcut și un târg caritabil, am făcut și karaoke caritabil, am mers și la București să adunăm chiștoace și de atunci am început să... Nu veniți și la Brașov? Venim! Și consider că de fapt profesorii sunt cei care au influențat tinerii din Nehoiu să aibă o inițiativă? Nu neapărat, pentru că la noi în zonă se fac doar ecologizări de o vreme, doar ecologizări, pentru că așa se consideră, dar ei ar putea să fie pilonii principali ca tinerii să se implice mult mai mult în voluntariate, dar în momentul în care nu prea există în ce să te implici, nu ai cum, nu ai posibilitatea, nici nu o să vrei, adică dintr-un oraș mic e mult mai greu să faci naveta, să vii la un voluntariat și așa mai departe. Dar da profesorii ar fi foarte importanți în această... Și eu când eram în gimnaziu și tot așa am făcut școala generală într-un sat și mergeam cu părinții la evenimente culturale, la film sau la concerte și vedeam voluntari. Vreau și eu, vreau să mă duc, eu când pot să mă duc și abia așteptam să intru la liceu și să merg și să fac. Am făcut voluntariat pentru o organizație pe care le ajută persoanele cu dizabilități, iar ca prin voluntariat mare, main cumva, am mers la o cabană și au venit toți oamenii acolo, au făcut activități foarte faine și de atunci mi se vrea voluntariate. Era CV-ul ăla plin de voluntariate. Dorința cea mai mare a unui voluntariat să aibă așa CV-ul plin, de așa pe 2 coloane. Pentru că ajută foarte mult dintr-o persoană care n-a făcut voluntariat și o persoană care a făcut voluntariat și a făcut voluntariat este aleasă de obicei la joburi. Da, uite de ce, pentru că eu m-am inspirat de chestia asta și la început, cred că toți facem voluntariatul să apară pe CV că sigur se uită și cere diploma și nu știu ce. Nu cere nimeni diploma, dar se vede un om care a făcut voluntariat, care are anumite abilități și un stil de a comunica mai deschis și îl vezi că e implicat și că vrea și că o să facă și de fapt asta te ajută, nu o diplomă, experiența. Cumva, pentru persoanele care zic
De ce să mă implic în voluntariat? Faci experiență, prinzi skill-uri în voluntariat, din punctul meu de vedere, pe prinzi la skill-uri, faci 30 de chestii într-o zi. Înveți tu foarte multe. Și înveți de la cum să coordonezi o echipă, la cum să vorbești cu oamenii, cum să-ți manageriezi timpul. Da. Adică după aia e mult mai ușor și pentru o facultate să te durească și pentru un loc de muncă. E mult mai ușor când ai deja experiența voluntariatului în spate. 100%. Faceți-vă voluntari. Da, susținem toate Merită. echipele voluntare. Susținem Cu voluntariatul. ocazia asta o să-mi salut și eu voluntarii pe care îi coordonez la Power of Now, cei 35 de omuleți drăguți care mă ajută până. Mulțumesc foarte mult, dragilor! Ca să trecem un pic mai departe, pentru tine cât e de important să experimentezi și să colaborezi cu cât mai mulți oameni din cât mai multe domenii, mai ales tine? Este foarte important, mai ales pentru faptul că îți faci contacte. Și contactele, deși n-ar părea, sunt foarte importante. Știi un om dintr-un anumit domeniu. Și dacă ai vreo problemă și dai mesaj, chiar dacă te-ai văzut odată la activitate, îți răspunde și ce credeți. Te ajută. Eu aveam la un moment dat rolul ăsta să cunosc câte un om din fiecare oraș din România ca să am să stau să nu mai plătesc hoteluri. Vă zic o poveste amuzantă. Am mers într-un Erasmus în Bușteni, aici în România și evident au venit și niște oameni din Spania. După am mers în Spania, în Puente Genil, este un fel de sat. N-au știut să-mi explice dacă e sat, dacă e oraș, n-au știut. E ceva. E ceva, nici comun. Au zis că nu e comună, nu e sat, nu e oraș, ce nu se știe. Și, bine, mă plimbam pe acolo pe străzi, ți-am făcut poze și am pus pozele la story. Și un băiat din Erasmus a zis că a știut că sunt în Puente Genil, el stând în Puente Genil, că a văzut că am pus casa bunicii lui pe story. Na, ce tare! Da. N-am zis situație. Și după în același Erasmus am stat la o vecină de-a mea în Malaga, pe gratis. Deci contactele chiar sunt foarte importante. Ne zici 2-3 cuvinte și cum a fost o experiență ta în Erasmus și la Bușteni și în Spania și în general, ce ai învățat, ce skill-uri și deci am abilități fost ai luat? în 5 Erasmusuri până acum, Super. 4 în România, 1 în Spania și pot să zic că m-am dezvoltat foarte mult. Am zis că o să mai merg, dar nu am timp. Să-ți faci. Chiar ar trebui să-mi iau o pauză, să merg măcar într-un Erasmus. Pot să zic că a fost perioada mea cea mai bună, în care chiar faptul că cunoșteam oameni noi și vedeam atât de multe viziuni, m-a dezvoltat pe toate părțile. În afară că în Erasmusuri cunoști oameni noi, vezi alte culturi. Vezi cum e în altă parte, mai ales că avem seriile interculturale și guști și mâncarea lor, nu doar mâncarea, dar vezi cum e acolo, mai ales dacă mergi în altă țară și te introduc un pic în comunitate. Asta mi-a plăcut foarte mult când am fost în Spania, că am făcut activități și cu oamenii din comunitatea lor. Adică strict cu oameni spanioli. Din Spania au venit, am făcut un târguleț cu activități în fața clădirii unde stăteam și a fost foarte fain. Deși vorbeam în spaniolă, le-am înțeles, a fost ok. Uite, pe ce zici tu acum cu să vezi cum e la alții, am și eu o povestire și nu e neapărat să vezi cum e la alții pe mâncare și așa. A fost șocul meu cel mai mare când am fost într-un Erasmus în Portugalia. Da. Era bazat, tema lui era implicarea tinerilor în comunitate și ne-am dus. Trebuia să stăm undeva într-un loc care se numea ceva gen casă de tineret locală și mă așteptam să fie, nu știu, ceva cum e la noi, un loc cu 3 birouri și 2 spații de activități. Nu. Deci era un loc cu mai mult de 3 birouri și 2 spații de activități, cu un spațiu de podcast, cu vreo 20 de camere de hostel, cu restaurant vegan și toată lumea când era, nu știu, ceva important pentru comunitate, chiar când se împlinea aniversarea la locul ăsta, deci tot orașul ăla era acolo. Deci eu n-am văzut atâția oameni și atâta mâncare într-un loc niciodată, torți la metru, uite așa. E partea bună, măcar aveau cazare. Da. Aveau unde sta. Da, e foarte fain și modul în care se implică oamenii și tinerii în comunități în Portugalia, pentru că ce mă mai mirat pe mine foarte tare, am fost într-un orășel, Santa Maria de Feira, unde, pe lângă primarul obișnuit, alegeau și un primar de tineret care să aibă maxim 15 ani, între 11 și 15 ani, era ceva de genul. Și respectiv, la fiecare 5 ani erau alegeri. Se alegeau din cam 20 ceva de tineri
un primar, 2 viceprimari și restul erau consilieri. Deci trebuia doar să candidezi și erai deja implicat în toată treaba asta și participau la toate ședințele la care participau și vicele, primarul și consilierii normali, obișnuiți și chiar aveau un cuvânt de zis și de fiecare dată dacă era ceva important de, nu știu, să mergem la Parlament să ne reprezentăm orașul, mergeau la Parlament, mergeau în Parlamentul European, era foarte cool. Wow. Și ar fi foarte fain. Am înțeles că avem și noi ceva de genul Consiliul Copiilor în Brașov, dar nu e tocmai așa, Da. pentru că știu cum e și acolo și nu e ca și cum copilul ăla chiar are ceva de spus pentru tineri, pentru că nu oricum trăim într-o vreme în care trebuie și tânărul să spună perspectiva pentru că e foarte diferită. Da. Cred că pentru asta, chit că da, e nevoie cumva de libertatea asta ca fiecare să spună părerea și opinia, dar mi se pare că foarte mult te ajută, nu știu, ONG-urile sau proiectele în care te aduci cumva să poți să, uite, spunem noi cuvântul în față, tu singur poate nu poți, dar noi 50 putem. Da. E cumva de aici pleacă și multe persoane care au plecat pe ideea asta. Mă duc undeva unde să fiu ascultat, ca după aia să fiu ascultat mai mult încolo. Da. Care sunt principiile tale în viață și cum ți le-ai dezvoltat? Cred că mi le-am dezvoltat pe parcurs și principiul pe care l-am cel mai mult este să mă implic. Să mă implic și să mă implic atunci când văd, sau de fapt când nu sunt mulțumită de ceva, să nu mai stau să zic nu sunt mulțumită și știți continuarea, să nu fac nimic, doar să comentez pe margine. Nu-ți place? Fă! Încerc, nu întotdeauna pot să zic că mi iese, dar ăsta e unul dintre principii. Alt principiu este să nu fac rău. Dacă nu poți să faci bine, poți să nu faci nimic. Doar să nu faci rău. Și să alegi varianta pașnică. Da. E foarte smart, sincer. Chiar e foarte smart și să îți asumi că decât să încerci să faci ceva și să știi că o să iasă rău, mai bine nu faci nimic. Cât de importantă e educația în formarea unui tânăr și cum ne asigurăm că învățăm constant prin acțiunile noastre? E foarte importantă educația și o să vă dau un exemplu. Am ajuns la facultate să prezint cu elevi. În fine, am terminat la Nehoiu, la mine într-un oraș mic. Și ai zice că prezentările mele ar trebui neapărat să fie mai slabe, pentru că uneori... Nu. Așa, la asta ajungem, că nu sunt. Și când am văzut cum se prezintă anumite persoane care au terminat aici la Brașov, sau cum, hai să nu zicem cum prezintă, că toți avem emoții, nu mai au, dar mai au de prezentare în sine. Eu știam câte cuvinte să am pe slide, pentru că la mine s-a pus accentul pe chestia asta, să învăț. La ei nu cred că s-a pus când au slide-ul plin la prezentare, dar nu asta e vorba, e foarte importantă educația și ar trebui să ne dăm seama că noi suntem responsabili cât învățăm și când învățăm și să ne forțăm să învățăm zilnic, adică să înveți din orice ți se întâmplă, din experiențe, dar și să înveți lucruri noi și să îți dai seama uneori că poate ești monoton și să încerci să faci ceva nou ca să înveți din orice și din evenimente mai nefericite. Da, uite, eu de multe ori m-am confruntat cu treaba asta. Da, cred că toți și cred că majoritatea și cred că e de fapt un lucru fals, pentru că uneori la țară ajung cei mai buni profesori și în multe cazuri se pune oarecare presiune pe tine. Dacă ești de la țară, hai să facem un pic mai bine, ca să nu zic că ea de la oraș. Că ești de la țară și n-ai făcut. Da, uite, cu întrebarea asta cu educația vreau să mă duc un pic așa și spre zona de non-formal și cum te ajută pe tine educația non-formală. Cum am spus și înainte, m-a ajutat, cred că cel mai mult educația non-formală. Eu am început să mă dezvolt din momentul în care am început să mă implic în activități de voluntariat și orice tip de activitate. Un workshop, un webinar, până și acestea care le găsim gratuit pe internet. Deci eu de când am început să fac chestiile astea, am început într-adevăr să mă dezvolt mult mai mult. Adică să observ eu o diferență dintre Ștefania din trecut și Ștefania care asimilează. Prima dată când ne-am văzut a fost la un workshop. Da, a fost la un workshop. Era un workshop de bugetare participativă. Da. Uite, știi, acum și să-ți ajungi comunitatea cu proiecte, știi? Da, acolo, da.
Și chiar m-a ajutat. Am mai făcut un proiect de genul și eu știam anumite informații deja. Super! Deci de asta e bine pentru tineri să se implice în cât de multe lucruri și activități și workshop-uri găsesc. Da. Și mai ales cât timp încă mai au timp. Da, pentru că eu îmi dau seama că înainte aveam timp când eram la liceu, nu prea erau, dar în fine, să mă implic foarte mult, dar și când erau, poate, din astea online mai mult. Dar pe Brașov sunt o grămadă, adică găsiți. La Nehoiu online. Dar atunci aveam timp să mă implic. Da. Și aveam și energia să mă implic. Acum n-am nici timp, n-am nici energie și aș vrea să merg și tot le văd pe online, pe activitățile din Brașov. Chiar vreau să vin, dar nu am când. Și mă oftic foarte tare și am observat că tinerii nu fructifică aceste locuri unde pot învăța gratuit o grămadă de chestii. Cred că în momentul în care ești la liceu e cel mai oportun să te apuci să înveți, să te duci la workshop-uri, ca în momentul în care ești la facultate, deja știi, ok, vreau aia și te duci. Deja acolo îți construiesc cumva cariera, dar pe perioada liceului mi se pare foarte bun să începi să te duci. La liceu deja e și mai receptiv la toate informațiile pe care le primești. Da. Față de la facultate, mai încep să spui, Da. Mai încep, zici, că am văzut aia și de fapt eu nu cred că e așa, cum ziceți voi aici la workshop. Cred că depinde un pic de modul în care te uiți la povestea asta, pentru că în cât timp ești vorbeam de faptul că cât timp ești la liceu, ai cumva timp să faci, să-ți crești cumva niște principii și niște dorințe și de la facultate cumva să începi să le pui în practică. Da, într-adevăr. E foarte greu să te apuci, nu știu, când ai, să zicem, o vârstă mai înaintată, să te apuci să faci lucrurile astea, că nu-ți mai permite timpul sau... Sau ai anxietate, pentru că eu am observat că oamenii sunt foarte anxioși să facă lucruri noi. Eu am făcut, azi dimineață am făcut grup cu colegii despre voluntariat și jumătatea care nu au făcut deloc voluntariat până acum a spus că s-ar simți mult mai confortabil să meargă la voluntariat, dar cu un prieten. Da, să le spunem și celălalt, în momentul în care tu ajungi singur într-un loc și toată lumea se cunoaște, o să de o senzație de ce acum ce. Dar până la urmă îți dai seama ce. Da, adică ajungi să te prietenești. Adică cred că e de fapt o experiență valoroasă momentul ăsta de și acum ce. Că te pune în situația în care trebuie să mergi să faci ceva, să te bagi în seamă, să cunoști lumea și ajungem din nou la a-ți face cunoștințe. Da, doar momentele alea, un moment, 1 minut, 2, 3, 5 minute în care poate te simți mai inconfortabil, dar după ce începe activitatea, oricum începi să cunoști oamenii din jurul tău cu care faci activitățile și o să-ți fie mult mai confortabil. Deci, cea mai utilă parte dintr-un workshop, mai ales când începe și aici așa pic de anxietate, e momentul când ai icebreaker-ul, energizer-ul, e momentul în care deja te legi cumva un pic de oameni. Da, mai ales că energizele sunt făcute fix pe treaba asta. Da. Hai să fim un pic silly-goofy, că dacă putem să trecem peste asta, putem să facem orice. Bine te cunosc pe social media. Cum ți-ai construit acolo imaginea? Mi-am construit-o, să zicem, în timp și majoritatea mă cunosc de la cutia de economii. Cam asta e chestia mea, neapărat principală, ci chestia care a atras oamenii și am zis că, bine, așa mi-am propus să fac ceva care atrage și o să dau așa din casă și am zis ce le place românilor, banii. Hai să fac acest tren cu cutia, am văzut că a luat foarte mare amploare, la modul mă opresc oameni pe stradă sau îmi zic, pe tine te știe mama mea și a făcut cutia de economii și mă pune să economisez, deci la modul ăsta, dar am încercat prin chestia asta cu cutia de economii să introduc și lucruri sănătoase, lucruri frumoase, spun și inițiative. Când bag bani în cutie și povestesc cum să economisești, povestesc cum să-ți iei bilet la 5 lei la teatru și să vizitezi, la muzee. La muzee 5 lei, 9 muzee în Brașov, foarte fain, la operă dacă ești student și vrei să mergi o oră la Casa Mureșenilor este 3 lei, la modul încerc să introduc părți faine, nu doar că pun bani în cutie, dar să fie și asta prinde și așa mai departe. Dar eu fac și multe alte chestii pe online, nu doar cutia de economii. Fac și de la activități, daily-uri. Foarte fain, foarte fain. Și ce mi-a plăcut este că a fost ceva făcut simplu și nu a trebuit să te complici, mamă, iau nu știu ce... Nu, era o cutie de papuci, nu? Prima cutie care a existat
A fost o cutie, deci eu colaboram cu mai multe, în fine, companii care îmi trimiteau produse să le promovez produsele, să fac videoclip despre ele. Și ce credeți? Am avut o cutie, arăta bine cutia și n-am vrut să o arunc. Și am găsit-o pe casă și a fost prima cutie de economii. După un an am făcut alta, că au vrut oamenii, eu nu mai voiam să fac după un an, nu știu de ce, nu mai voiam pur și simplu. Și aveam o cutie împachetată de mult timp și pe aia am folosit-o și anul ăsta la fel, o cutie de pantofi. Și am tăiat-o, am pictat-o și aia a fost. Am încercat și încerc să promovez chestiile naturale și nu chestii complicate, adică să fii cât mai sincer, să fii autentic. Da. Adică voi mă cunoașteți și în viața reală, dar majoritatea îmi spun că sunt la fel și pe online și în viața reală și asta încerc să fiu eu, Da, adică nu să par altcineva, să pur și simplu. eu consider că ești unul din foarte puțini tineri din online care e foarte veritabil. Adică, nu știu, ai așa, efectiv vezi un om normal, cu probleme normale și cu o viață normală, care e online și e cumva ce ține luat online-ul nouă ca persoane. Da, oamenii... Lejeritatea cu care eram autentici. Oamenii de la o perioadă încep să vadă social media, dar nu, că iau și fac și nu tot oameni. În spatele unei camere tot un om e. Da, mai ales daily-urile astea, daily, toată lumea face daily. Ai bine, daily. Și mie îmi plac, doar că într-un daily tu pui o parte din ce faci în ziua aia, tu faci mult mai multe alte chestii. Poate să se întâmple ceva foarte urât în ziua aia și tu pe daily să fii foarte happy. La mine nu e așa. Dar se poate întâmpla, adică și asta de asta online nu poate să fie exact ca în realitate, dar eu încerc. Mi-am adus chiar acum, am simțit că am văzut zilele trecute de la tine, chiar cu faza asta, că încercăm să fim de obicei nu tocmai noi pe social media și un exemplu cum ești tu sinele tău adevărat și cu opiniile tale adevărate pe social media, ai pus un review negativ la un restaurant de care lumea e nebunită și mi s-a părut un curaj să vii și să zici pe față ce crezi tu acolo. Dar eu am mai văzut review-uri negative la acel restaurant, doar că s-au șters. Da. Nu știu că s-au șters. Da. S-au șters. Și a ta mai e? Al meu e. E și pe Google Maps, e și pe... nu e. Da. Păi m-am enervat pentru că mergi într-un loc, eu am mers acum multe luni, deci eu am mers în decembrie și acum am făcut review. Deci la modul ăsta am fost drăguță, n-am făcut imediat, am zis să mă calmez, să pot să scriu ceva totuși și de bine. Da. Chestii negative au fost mult mai multe, doar că nu le-am spus. În afară că chelnerii chiar se comportă foarte frumos acolo, asta nu pot să neg. Dar asta încerc să fac. Și recenziile, mereu las recenzii, chiar poate nu postez video, dar las recenzii. Pentru că, de obicei, când mi s-a întâmplat o chestie negativă într-un restaurant și am intrat în recenzii să mă uit, era deja scris acolo, de foarte multe ori. Da, problema e cu restaurantele mai care spune că au fițe. Mi se pare că doar acceptă, tu ai zis că e bine, eu pot să-l iau. Dar dacă cineva cumva nu-i place, pur și simplu, nu i-a plăcut, dar de ce să vii tu să-mi strici imagine care cumva ți-ai creat-o fals, pentru că nu ai un produs bun pe care lumea să-l ia, mulțumesc, ăsta e produsul, îmi place, îl dau mai departe. Și după aia, cumva s-a făcut o clasă socială din punctul meu de vedere, oamenii care merg la scump, dar de fapt nu e ceea ce pare, și oamenii care aleg să meargă la normal, daily-uri de zi cu zi. Prin faza asta cu review-urile și cu recenzie negativă, vreau să subliniez și sensul ăsta de comunitate în online, de să-mi ajut confratele de pe online să știe că, uite, poate să-i se întâmple asta sau asta la ta. Dacă vedeam înainte chestia asta că nu e ok restaurantul, chiar nu mergeam. Dar nimeni n-a spus, dar după ce am fost și am văzut cum este, am găsit recenzii negative și s-au șters. Ștefania, ce te-a făcut să accepti invitația noastră de a veni la podcast și ce te atrage la evenimentul pe care noi îl organizăm? O să fiu sinceră, în primul rând pentru că vă cunoșteam pe voi doi. Deci asta m-a făcut să mă simt confortabil și să accept imediat fără să mă gândesc. După care m-am uitat și la ce promovează evenimentul și mi-a plăcut foarte, foarte mult că aveți 10 speakeri care nu vin să predea, vin să vorbească cu tinerii și să învețe lucruri
dar fără să le predea ca la Și școală. mai ales ca o interacțiune și un moment de conexiune cu publicul. Da. Distracția noastră a ajuns la final. Dorim să-i mulțumim Ștefaniei pentru că a fost alături de noi pe parcursul acestui podcast. Mulțumim că ne-a acceptat invitația și pentru toate informațiile și oportunitățile care ni le-a oferit. Și eu vă mulțumesc și abia aștept să ajung și eu la eveniment. Abia aștept să ne vedem și să ne spui și după eveniment cum ți s-a părut. Iar eu vă mulțumesc și vouă că ați fost astăzi alături de noi și că ne-ați ascultat. Și dacă cumva podcastul nostru v-a făcut să vă schimbați planurile pentru 11 aprilie, vă așteptăm la eveniment de la ora 16 la Universitatea Română-Americană din București. Biletele încă se pot găsi pe powerofnow.co, iar pe TikTok-ul și pe Instagram-ul nostru, tot powerofnow.co, vă așteaptă o grămadă de oferte.